Dacă avem un test de sarcină pozitiv, felicitări în primul rând, și trebuie să mergem la medicul ginecolog pentru prima ecografie de sarcină, ecografie de confirmare a sarcinii. În mod normal, sarcina se vede la 5-6 săptămâni. Dacă luăm în considerare și numărăm de prima zi a ultimei menstruații, ar trebui să se vadă ecografic și bătăile să se audă la un 6-7 săptămâni de sarcină. Dacă nu se vede sarcina, înseamnă că e sarcina mică, că a trecut foarte puțin timp de la ovulație și putem să facem un beta-HCG, o analiză de sânge, ca să vedem, să confirmăm sarcina și să vedem dacă se încadrează în 4 săptămâni gestaționale. Dacă n-am apucat să facem analizele în preconcepție, adică dacă n-am apucat să pregătim sarcina, o să fie de făcut niște analize, cum ar fi secrețiile vaginale, culturi din col pentru clamidia, micoplasma, ureaplasma, examen babă și Papa Nicolau. După aia profilul torci, bolile copilăriei, cum ar fi toxoplasma, citomegalovirus, rubela, herpesul, listeria, rujolă, varicelă și lista de analize uzuale pe care o dăm de obicei pacienții să și le facă la medicul de familie pe contract cu CAS-ul. În funcție de simptomatologie și dacă apar unele probleme, pacienta poate să primească un tratament de susținere, un tratament oricum cu acid folic, multivitamine, cu nospa la nevoie și eventual cu o doză de progesteron mai mică sau mai mare. Și unele paciente, mai ales pacientele care au mai avut sarcini pierdute în antecedente, li se recomandă profilul de trombofilii și câteodată tratament sau cu Aspenter sau aspirina cu doză mică sau heparină, cum ar fi Clexanul sau Fraxiparină. În general, aceste analize au ca scop ca să vedem și să urmărim corect sarcina, să vedem că nu sunt probleme, să preîntâmpinăm anumite probleme și chiar să avem un tratament profilactic, cum am dat exemplu și de trombofilie cu Aspenter sau Clexan. Însă, dacă, Doamne ferește, descoperim o infecție recentă cu citomegalovirus sau cu rujolă sau cu varicelă, deci o infecție în primul trimestru de sarcină, se poate și recomanda întreruperea sarcinii pentru riscul destul de mare de malformații congenitale. Deci rarisim avem această situație, dar în general, analizele sunt ca să urmărim cât mai corect sarcina și să putem să suplimentăm acolo unde e nevoie tratamentul pe care îl primește graviduța, ca să fie o sarcină cât mai ok, să primească vitamine, acid folic, să fie încadrată cum trebuie, să primească un tratament de susținere. Există paciente care au un risc de avort în primele 3 luni, contracții, sângerări și atunci primesc și o suplimentare cu progesteron.